Va trebui noi să ne luăm rămas bun de la Mirela. O să o rog pe Mirela însă, așa cum ne-a și promis, să întindă o mână doamnei Ildico. O să le invităm pe amândouă într-un loc mai retras, departe de ochii celorlalți concurenți, pentru că poate are nevoie de o mică consultație, de un mic gând, de o mână întinsă, așa cum spuneai și tu, Mirela. De o îmbrățișare are nevoie. De o îmbrățișăm pe doamna Ildico? Cine începe? Doamna Ildico, deschideți brațele și lăsați-vă îmbrățișată. Hai că încep eu și o iau și ne ducem la treaba noastră. Mulțumesc mult de tot, Mirela, și te mai așteptăm și altă dată. Mă îmbrățișați? Hai, cum se îmbrățișează un om? Așa? Mirela și doamna Ildico se vor retrage și probabil